Și desigur vom alege un protocol individual după tipul pielii și dacă avem și machiaj, avem nevoie ca fața să fie curată, catifelată, fără iritații, fără edeme, fără descoamări sau careva disconfort. Așa proceduri cum ar fi mătația, procedura Barbie, procedura Gold, procedura de hidratare, masca cu colagen viu, kit desensibilizant de la Academie. Ceva din aceste proceduri s-au combinat între ele, care fac fața să fie mai hidratată, mai luminoasă, însăși mai confortabilă ca la atingere. Chiar și când aplicăm un machiaj, va avea cu totul altă textură. De aceea vă aștept cu drag, vă programați din timp. În caz că sunteți la serviciu în timpul săptămânii, sâmbătă vă aștept cu drag cu o programare prealabilă.